Floricele mele de iarnă. Ce zi frumoasă de marți. Un pic bate vântul, dar e o zi foarte frumoasă. Bate vântul, un pic bate vântul, dar e soare, e bine. Da. Ce vrei, pisica? Ce vrei? Motohoiule. Ce vrei? Hai, du-te, prinde cioricei. Da. Prinde cioare și nu aștepta numai să-ți... E frig. E soare cu dinți. Opa. Dar cum să nu? Du-te și-ți caută o vânjoară și-și mănâncă. Dar cum nu?